Salutare tuturor! Bine v-am găsit la un livestream. Am ales Tony Hawk's Pro Skater 2, în special pentru că de curând, ieri dacă nu mă înșel, sau azi, ce zi azi? Miercuri, ieri, s-a lansat în Statele Unite. Salutare tuturor! Tony Hawk's la un Pro Skater 5 și nu a avut parte de cine știe ce succes, în mare parte pentru că jocul este broken. Așa că am decis să joc cel mai bun joc al seriei, Tony Hawk's Pro Skater 2. Din păcate, varianta lui de PC, pe care am jucat-o back in the day, nu mai funcționa. Pe Windows 10 cel puțin poți să rulezi doar primul nivel sau ceva de genul. Și a trebuit să apelez la un emulator. Și pentru că jocul e lansat pe PS1, pe Xbox One și pe Dreamcast, am ales Dreamcast-ul, motivul fiind faptul că e consola cea mai avansată care poate fi și emulată și oferă o experiență cât mai apropiată de cea de pe un PC. Mi-am pus butoanele exact cum le știam eu pe varianta de PC: Space, Jump, QVB, Flips, Grinds și Grabs. Și voi juca modul Career, pe care îl și încep acum, cu Tony, pentru că e personajul cu care am jucat cel mai mult de-a lungul timpului. And let's get to it. Primul nivel este hangarul, toată lumea ar trebui să-l știe dacă a jucat Tony Hawk's Pro Skater 2 în trecut. Și fiecare nivel vine cu selecția asta de, cum se numesc, de obiective. Nu trebuie să le faci pe toate odată, poți să le faci din oricâte încercări. Hai să vedem dacă mai mă pricep așa cât de cât. Am ales să fac streamul pe Twitch, în special pentru că jocul include muzică licențiată și nu vreau să-mi oprească streamul YouTube-ul. Salut Mihai, da, merge bine emulatorul. Singura problemă sunt umbrele astea cam ciudățele care apar în jurul personajului. În schimb, nu-ți afectează gameplay-ul în niciun fel. Se pare că nu e aproape deloc diferit față de jocul de PC pe care îl știam eu. Asta e așa o mică rundă de acomodare. Nici nu mai știu unde erau toate obiectivele. Oricum nu o să fac toate obiectivele din fiecare nivel. O să încerc să fac cât mai multe și apoi trec la următorul. N-am nici foarte mult timp la dispoziție să stau pe stream. Ok. Hai să facem mai întâi scorurile, că astea sunt cele mai importante. Mișcarea asta manual e chestia care a definit practic Tony Hawk 2. Primul Tony Hawk nu venea cu chestia asta și nu puteai să faci comburi atât de bine legate între ele. Dau drumul la elicopter. Ba, am dat încă, ba da, îl aud. Și acum am făcut și... Wow! Că am făcut și six score-ul. Da. Și pot să încep să mă ocup de alte obiective. Hai, Tony, hai! Butoaiele, cred că sunt mai simple acum. 2. Să vedem. Așa, 3. Nu mai știu unde erau restul.
Să observa cum am trecut cu capul prin bara aia mai devreme. Aha, butoaie. Și... cred că era pe aici, nu? Nu. Oricum nu mai am timp în 10 secunde. Ah, ba da, uite-l. Haha. Bun. Și am făcut 6 score, barrel hunt, secret tape, să curgă dolărei, salut bujie. Hai să fac skate acum. Mai stau nivelul ăsta, îmi place destul de mult. Hai să vedem skate-ul, collect skate. Bine, când eram tânăr, făceam din toată runda un singur combo și ieșeau 1.000.000, 2 milioane, dar nu mai sunt în stare acum. S, K, A, T, și eu era aici. Ok. Mai avem acum Pilot Wings. Dar o să dau retry că n-am timp. Asta se întâmpla foarte des. Cum cădeam? Start. Go again. Ok, deci Pilot Wings sunt 5. De una acolo sus. Nici nu contează că am căzut, am luat ce trebuia. Mai e una aici. N-aveți idee cât îmi sparg timpanele sunetele astea. Și parcă mai era și pe aici ceva. În afară de bani. Nu era un de ăla pe aici? Un... No. Hai mai ia banii. $100. Bine, 50, da? Pe acolo. Aia era. Ați observat că ăsta lui Tony, skateboard-ul are propulsie proprie, nu trebuie să dea din picior. Mai erau obiective? Stai un pic, asta înseamnă, dacă dau retry înseamnă că nu-mi ia... Ok. Nu-mi salvează ce am luat sau cum? I hope not. Level goals. Ah, nose grade over the pipe, free hang time gaps și cash. Ah, aproape l-am făcut 100%. Not bad, not bad. Nose grade parcă era în sus. Yes. Ah, cum o țin bine. Asta e ultimul run. O să încep următoarea hartă după aceea. Deci soundtrack-ul ăsta mi-a marcat copilăria. Oh well. Bite the head of the snake. Nice. Hai să fac un grind pe elicopter.
Îmi plăcea că pe vremea când mă jucam ăsta în mod obsesiv, mă uitam și la competițiile la X Games și multe dintre melodiile de acolo erau exact melodiile de pe soundtrack-ul de la Tony Hawk 1 și 2. Știu ce mai trebuie să fac. Asta e de aici. Bang. Nu? Și care mai e? Și timpul nu se termină până când nu termin combo. Parcă așa era. Da, nu mai știu care e al treilea hang time, nici nu mai stau să mă complic. Terminat primul nivel, am făcut niște bănuți, hai să-l upgradăm pe Tony. Spend some cash! Avem 2000 de bănuți by stats, evident. Bagă niște oliuri mai înalte. Manual, evident. Viteză. Land. Nu mai am bani. E de ajuns. Bun. Ce-s asta? Nu mai știu. Astea-s hăinuțele lui Tony. Da, e de ajuns. Let's go. Next. School. Mi-a plăcut foarte mult nivelul ăsta. E very, very nice. Hai să luăm mai întâi asta. Aici parcă era și unul cu o mașinuță care te călca, un fel de... din ăla... cum se cheamă, caddies de golf. Am scapă cuvântul. Puteai să sari până sus acolo, dar mi se pare că după ce ajungi sus trebuie să cazi înapoi pe partea asta, pe partea cealaltă nu-i nimic și practic cazi din nivel și te dă înapoi, îți dă reset. Mai e unul aici. Și nu mai știu unde era al cincilea. Pe aici, oare? Nu. Cred că ăștia de la Robomodo au vrut să facă un joc atât de faithful to ăsta vechi, încât au copiat inclusiv clipping-ul prin obiecte, stuff like that. Aha, pe aici cred că era. Nu? Nu mai știu unde e clopotul. Practic, în afară de high score n-am făcut nimic. Oh! Depăși și eu 6 score-ul măcar? This close. 100.000. Da, fiecare nivel are propriul set de colecționabile și sunt câteva obiective la fel, de exemplu collect skate, score și așa mai departe, dar tematic fiecare nivel te pune să colecționezi câte ceva. Asta te pune să spargi clopoțelele și să colecționezi cheile, de exemplu. Asta dacă mai mi iese schema aia.
Poți să te urci pe clădire dacă faci ceva de genul ăsta. Vii pe chiuvete și mergi până sus. Poftim? Radi Mullen. Da, nu știu, n-am... Cred că depinde cu cine joci și îți deblochează diverse clipuri, dacă țin bine minte, nu mai știu. A trecut multă vreme de când am mai jucat așa ceva. Uite-l, mă, am găsit clopotul, gata. Suntem salvați. Where did you guys go? Aha! Hai mă, că încă mai știu. That was close. Ia uite, aproape am făcut 6 score-ul fără să mă chinui. Două pass-uri, făcut 6 score-ul. Să iau asta. Uite unul aici. Și hai să mergem după clopoței. Mă gândeam să fac așa o serie de stream-uri cu jocuri cu skateboarding și sporturi extreme în general. Mă gândeam și la Dave Mirra's Freestyle BMX, la Skate 3 de pe PS3. De fapt de pe Xbox, cred că l-am pe Xbox, nu pe PlayStation. Banii! Dar nu mai am timp să fac clopoței. Sau... Boss the boss! Ha! Kickflip, this is roof gap. Ok, grind 3 roll call rails, nu mai știu care sunt astea. Ești secret tape, nu sunt sigur că știu unde e, dar o să iau skate-ul și o să încerc să fac kickflip-ul ăla. Save. Hai să vedem collect skate. Nu știu unde era S-ul. Era invers. Stai. Sus. Oh. Așa, capa e aici. Uite și caseta sus acolo. Nu mai știu cum ajung la ea. Cred că știu. Da. Dar nu am cum. Ceva de genul ăsta. Boom! Ok, skate. Și care e kickflip-ul? Asta e shove it. Heel flip, kickflip. Ok, cu stânga. Parcă aici era. Hai.
Hai să-i dăm Endran, că nu mai fac nimic altceva nivelul ăsta. Ia uite, 5000 de coco. Hai să mai băgăm niște bănuți în upgrade-uri. Vezi, e un fel de RPG cu skateri. Ok. So far so good. Wow. Început să crească prețul, frate. Aia. Mergem în Marseille. Asta parcă era, da, e concurs cu 3 încercări și îți dă note la final. Îmi plăcea nivelul ăsta. 7500 bani? Oh yes. I do remember this. Shep. E imposibil să faci asta în realitate. Ah, da, și era câte un minut. Ce era să cad. Ouch. Ați observa super animația lui Tony. Hai să vedem note. 97. 47. Ok. Momentan sunt pe locul întâi. Hai. To get yourself lynched, attack with the sick ass 12-inch, the metal blade serenade. Ouch. This is how we took over the atlas. From the beginning, a known rapper stole the stone cactus. What know what the fact is? Galactic arachnids coming with killer venom attachments. Acting the words, rip quick, draw fastest. Flash leather attack, made it back in the wounded. Swoop down from 30,000 truth movements. Rolling with 2 units. Boogie now speaking us banging the true music, taking a few bruises. In particular group weapon. Pe aici nu ajunsese. S-a terminat timpul, s-a terminat și muzica. Fail. Oricum mi-a dat. Ia mă. Lasă-ne în pace. Hai și ultimul. Să facem o specialurile. Aveam de 900 cu asta. No. Nu mai știu cum se face.
Și like a motherfucking boss. Îți ia cele mai bune 2 scoruri. Bun. Prize money, bitch. You opened a new level. No. Save career. Mergem să mai upgradăm skaterul, să-i cumpărăm picioare. Salut, Alex. Ok. Stats. 700. Bă, ăștia le scumpesc imediat, frate. Ce avem nevoie? Mamă, 1000 deja. Fuck. Gata. Deja e super OP. New York City. New York City. Ăsta era cu boschetarii, parcă. Nu mai știu. Da. Nu? Nu. Sau? Hai să mă... Harta asta o țin minte foarte puțin. Ce am tokens. Mamă, ce sunet enervant. Cazi. Nu pot să fac rock ride. Da, nu cred că mi-a plăcut niciodată nivelul ăsta atât de mult. Hai, scap de el. Să dau retry. Să mă uit după skate mai întâi. Ah. Și cum ajung eu la ăla? Să-mi iau avânt. Așa, tu știu unde e și știu și unde e eu. Bun. Papa Roach, dacă nu mă înșel. Hai să facem și scorul. Dar nu pe iarbă. Aici era o zonă mișto. Să-l văd eu pe ăla care urcă scări. Urcă balustrade, pardon. Cu skateboard-ul. What the fuck happened? Hai că nu mai am timp clar ca să fac scorul. Only the hydrants. Hai să căutăm hidranții. Hidranți. Unde sunt hidranți? Nu acolo.
Uite unul. Sunt 3. Ok. Deci mă omoară efectele sonore. Nu mi le aminte să fie atât de tare față de restul jocului. Posibil să fie de la un emulator. Uite încă una aici. Da, hai să nu cădem acolo. Și că e Bucureștiul cu străzile astea. Bun. Și mai e unul. Undeva. Au, uită. Bum. De-aia în jocul ăsta trebuie să folosești cât mai multe scheme, pentru că le scade valoarea cu cât le folosești mai mult. De exemplu, acum când fac un shove, îmi dă doar 120. Mi-ar da mai mult dacă l-aș fi folosit doar prima dată. Ok. This is done. Bun. Let's go! Venice Beach, California. Unul din nivelurile mai mișto. Scăpat de New York. Ați observat diversitatea nivelurilor și numărul destul de mare. Când au lansat varianta aia Tony Hawk's Pro Skater HD, venea cu vreo 8 niveluri din 1 și 2 combinate, adică nu avea decât, să zicem, o jumate din 2, jumate din primul sau ceva de genul. Piece of shit. M-am enervat. Hai. Deci aici cu spray cans. Bom. Așa. N-ai voie să mergi pe nisip. Prefer să iau obiectivul decât să păstrez scorul. Unde mai plutesc chestii? Asta e o banknotă. Voiam să fac spray cans. N-am înțeles. Uite aici. Hop. Și am 20 de secunde să mai găsesc una. Da, nu cred că o să găsesc la timp. Și nivelul ăsta fiind mult mai mare decât celelalte, literele din skate sunt mult mai depărtate. De unde începe S-ul? De aici. Hai, Tony, hai.
Ouch. Escapa A. Căutăm A. Unde-i tâul ăla? Și eu era la început aici, nu? Da. Bun. Și turul următor mă concentrez pe scor. Fuck physics, right? Yes. Hai să facem și un de la. Vreau să fac un hand plant, ceva, da. Ah, nice, se vede prin geometrie. Yay. Only the magic bomb. Ah, asta era cu boschetarul, mă. Dar trebuie să-l găsesc și să sar peste el. Și să sar peste el de 5 ori. Da, hai să fac scorurile mai întâi, că astea sunt importante. Am uitat cât era six score-ul. No! Mamă, dacă este 75.000 și nu fac, o iau raznă. Hai mă că-l fac. 200.000, ce mai sunt 200.000? Hai! Everything on my side is looking alright. It's the high power original B-boy traditional raw base material Brooklyn individual true brand imperial get here. Nu trebuia să aterizez ca lumea la faza asta, dar cine sunt eu să mă contrazic cu jocul?
Încă 30 de ani. Aici pe mine. Bun. Ok. Să-l găsesc pe Magic Bomb ăsta, dar nu știu exact unde e. Nu mai țin minte. 11.000 de bănuți. Nu știu ce să fac cu ei. Adică nu știu ce să fac cu ei. O să-mi fac upgrade-uri, dar nu știu ce upgrade-uri să-mi fac. Dă-mă boschetarul ăla. Mi se pare că de fiecare dată e într-un loc și pe urmă se sare peste el și se teleportează în altă parte, or something like that. Yeah. Aici, nope. Uite-l, mă. Nici unul e aici. Unul e aici, hop. Uite și un spray can de ăsta. Aici dacă ieși de pe potecuța asta, te resetează. N-ai voie să mergi pe nisip absolut deloc. Aha, cred că am observat. Deci aici unde sunt cartoanele astea pe jos apar boschetare. Dar sper să-mi fi deblocat. Da, nu mi-a deblocat nimic pentru că n-am mai făcut niciun obiectiv. Să-mi fi deblocat următorul nivel. Parcă aici era, nu? Da. Deci unul. Hai, mă. Lasă-l, mă, peste boschetar. Așa. Hai să vedem unde mai sunt cartoane. E unul aici, dar nu e boschetarul încă pe el. Ouch!
O fi pe sus. Nu văd niciun boschetar. A, uite caseta. N-am cum să ajung la ea. Cred că o să mă las. A, uite-l. Haha. Am mai găsit ăsta. A, gata, mă, știu acum. Mai încerc o dată și gata. Dacă nu reușesc, I'm done. Boschetar! It's like being in a position to get yourself lynched. Attack with the sick ass 12-inch, the metal blade 7-8. Cut by the killer click, what's happening? This is how we took over the atlas. Doi. What? Know what the fact is. Galactic arachnids, coming with killer venom attachments. Action of words, rip quick, draw fastest. Flash leather attack, medevac in the wounded. Swoop down from 30,000 truth movements. Rolling with 2 units. Boogie loudspeaker that's banging the true music. Taking a few bruises. In particular group. Deci ăsta al treilea. Înseamnă că a apărut aici sau în altă parte. Deci nu e aici. Mai știu unde era the other one. Aici, oare? Nope. Deja devine frustrant. Ah, gata, știu unde era. Da, e greu de ajuns acolo. Caut pe internet. Nu mi-e jenă să caut pe internet. Nu știu exact ce caut. Oli The Magic Bam 2 Ia să vedem. Nu, așa, locations. Bun. Mamă, asta face pe Tony Hawk HD. Ok, deci odată. Vai, ce urât e jocul ăsta, foarte prost. 2, așa, și 3, îl știu, bun. Și acum unde te duci? Am înțeles. 4 și 5 e aici la început, oanesc. Da, ok. I got this.
Which one? Two. Al patrulea era aici. Da. Care au păstrat chestiile astea în HD. No. Ah, perfect. Și aia a fost. Yes, mergem. Wherever. Asta era competiție, parcă. Ah, nu mi-am băgat upgrade-uri. Nu mi-am băgat upgrade-uri. Oh, well. Acolo e pentru alte chestii. Da, cunosc harta. Faceam și pe asta destule combo-uri back in the day, dar nu mi-a făcut niciodată foarte mult. Nu-i dăm restart. Nu, Bogdan, e pe emulator de Dreamcast. Ăsta era joc de PS1 pe PlayStation. Și am zis că arată un pic cam prost și se mișcă un pic cam prost, chiar și pe emulator. Am preferat să iau varianta de Dreamcast. Cea mai bună variantă e cea de Xbox, doar că varianta de Xbox nu poate fi emulată, pentru că, evident, încă nu s-a inventat emulator pentru Xbox One. Și e singura care are, mi se pare că un skater în plus și un nivel în plus. Slab. Mă bate Burnquist. Văd să mă faci. Da. Next hit. Cred că încep prost pentru că nu mi-am ales punctul de început prea bine. Dar pe aici se debloca cumva. Adică îmi amintesc nivelul ăsta cu partea aia deschisă. Sau o fi doar în single session. Se cheamă Null DK. Poți să-l cauți. Și aici o ușă care duce afară, dar nu merge competiție. Ieși aparent. Ok. Cred că am și obosit un pic. Again.
Asta mi se pare stupid. Fuck! Bom. Yay! Cred că ăsta e un skatepark adevărat sau ceva. Posibil să fie un skatepark în care chiar se țin concursuri. Bine, nu știu dacă mai există acum, da? În 99, când a apărut jocul ăsta, probabil că era a big deal. Ok, cred că tot pe locul 2 mă punem. Locul 3, deja sunt praf. Bun. Hai că încep să-mi revin. Yay! No. $250, mamă! Cu ceva bani pe săritura aia. Bun. Hai. Mai fac unul de ăsta și am câștigat. Hopefully. Nu mi-am mai cumpărat stats-ul. Ouch. Da, ăla e 1.04, e ultimul. Jocul te descurci. Faci un backup pe copia originală. Wink, wink. Ah, e bun și locul 2. Slab, foarte slab. Yes. Philadelphia. 250. Da, asta va fi ultimul nivel. Nu știu dacă o să fac prea multe obiective din el. Dar va fi ultimul din stream. Apă!
It's like being in a position to get yourself lynched. Attack with the sick ass 12-inch, the metal blade 7A. Cut by the killer click, what's happening? This is how we took over the atlas. From the beginning, a known rapper stole the stone cactus. What? Know what the fact is? Galactic arachnids coming with killer venom attachments. Action of words, rip quick, draw fastest. Flash, let them attack, medevac in the wounded. That's no way to start, Tony. Tony! Dacă observați și nivelurile sunt din ce în ce mai fucked up, făcute în așa fel încât să nu mai poți să faci schemele alea pe care le făceai la început. Au iarbă, au tot felul de obstacole. Nu mai este să fac nici măcar high score-ul. Plus că pe nivelurile astea mai dinspre final n-am jucat foarte mult. Mie mi-a plăcut foarte mult hangarul ăla, era... nivelul meu preferat. Wow, am făcut high score-ul. On. When did that happen? Ce aș vrea eu, în schimb, ar fi să știu unde sunt restul de clopoței. Adică e unul aici, mai trebuie să fie unul undeva. Mamă, câți bani. Hai să mergem să spend some money. Bitch better have my money. Păi sunt aproape de boss. $60.000 ca total, nu ca... Ah! Deci cam astea sunt toate nivelurile, e Philadelphia și mai e unul, ăla cu... da. Ok, hai că o să ies din carieră și vreau să fac o mică încercare cu stats-urile astea pe hangar. Sunt curios ce reușesc să fac. Da, după chestia asta o să mă opresc. Yes, this feels familiar. Woo! Da, frate. Când ai stats, nu pe tot, Mr. Hawk.
Te ajunge și mai sus acolo. Stă în poziția în care stătea puștiu din Karate Kid. Am căzut și eu odată. Două. Oricum, 450.000, not bad, not bad. Nu trebuie să cunoști harta ca să faci așa ceva. Da, cam asta a fost stream-ul cu Tony Hawk 2. Mâine seară, dacă am timp, o să mai fac un stream. Sper să găsesc o copie de Dave Mira pe undeva. Știu că l-au dat la un moment dat la Level, parcă, nu știu mai știu. Dave Mira's Freestyle BMX, este cu BMX-uri, evident, pentru cei care nu știu. Aș mai vrea să mai fac stream cu Tony Hawk HD, varianta remasterizată a lui 2 și 1, cu Skate 3 de Xbox și cu Oli Oli. E unul din cele mai noi jocuri de skating, este cu grafică 8-bit, este 2D și e un joc indie foarte, foarte drăguț. Da, vedem ce se întâmplă zilele următoare. Momentan am avut timp doar de Tony Hawk și vă mulțumesc că ați stat cu mine, sper că vă place, sper că v-am stârnit interesul și dacă v-am stârnit interesul, așteptați până fac rost de Tony Hawk 5, că o să-l streamez și pe ăla. Dar ce a apărut până acum din joc nu este foarte îmbucurător, așa că wait, don't buy it. Mersi pentru atenție.